Tamara Podolina are 78 de ani, 56 e petrecut în spital. Își amintește de vremurile când existau mai puține comodități, iar munca era mai grea. Сейчас как-то более легче, потому что есть и шприцы одноразовые. У нас было очень тяжело, мы должны были мыть каждую иголочку, каждый катетер. După mai bine de 5 decenii în care a muncit în calitate de asistentă medicală, femeia se plânge că are o pensie mizeră. 1500. Проработав 56 лет. И через 38 лет меня искала женщина сказать мне спасибо. Вот это награда за мой труд. Acesta este motivul pentru care în spitalele de stat asistenți medicali sunt tot mai puțini, iar lipsa lor este vizibilă. Doar în Spitalul Clinic Municipal numărul 1 mai sunt nevoie de aproximativ 50 de asistenți medicali. Anunțul a fost făcut pe site-ul instituției încă acum jumătate de an. De atunci doar câteva posturi vacante au fost ocupate. Administrația instituției susține că tinerii specialiști vin și se duc, fără a se reține pentru mult timp în spital. În instituție sunt multe secții unde sunt puține asistente medicale și ele rămân din schimb în schimb. Avem nevoie de asistente medicale, avem nevoie de moașă. Sperăm cu timpul guvernul să întoarce cu fața către asistente. Salariul mediu al unei asistente medicale începătoare este de aproximativ 1600 de lei. Astfel, majoritatea tinerilor specialiști refuză să muncească în instituțiile de stat și aleg spitalele private, unde li se oferă lefuri mai mari. Elena Balaniuc este una dintre puținele asistente care a rămas într-un spital public după ce și-a încheiat studiile la Colegiul de Medicină. În 2 ani a devenit asistentă medicală superioară. Am fost mulțumită de felul cum au primit, de felul cum au ajutat și de aceea am decis să rămân aici. Au devenit ca o familie colegii noștri de serviciu. De ziua asistentelor medicale, administrația instituției a premiat cei mai buni specialiști. Aceștia au primit o sumă echivalentă cu jumătate din salariu, dar și diplome. Pentru profesionalism înalt, merite deosebite în munca asiduă zi de zi. Sănătate, pace să fie în țară. În primul rând, un salariu mai bun. Cum prețurile sunt foarte mari, ar trebui măcar de 2 ori să mai crească ca să ne ajungă. Cât mai mulți copii sănătoși, să fie mai micile să nască. În prezent, în Moldova muncesc peste 2200 de asistente medicale.